Bună seara, bine v-am regăsit la Football Show. Acesta este clasamentul înainte de ultima etapă din play-out. Rapid pierde șansa de a se califica deja în barajul european din această secțiune a Ligii 1 după înfrângerea petrecută în condiții, aș spune eu, dramatice și o înfrângere în prelungiri în fața celor de la FC Craiova. Alături de mine Răzvan Pleșca și Eric. Bună seara, domnilor. Am avut un meci dramatic, un meci decis de două goluri în prelungiri. Scorul ăsta e pentru că am avut un meci bun sau mai degrabă pentru că au fost multe greșeli? Ca să începem așa. Nu, de ce? A fost un meci foarte spectaculos, neașteptat de dramatic, pentru că totuși miza meciului nu era una foarte ridicată. Tocmai, scuză-mă, de unde și reacția asta de pe final așa? Aici cred că au fost clinciuri între jucători, că altfel nu mi-explic. Rapidul în continuare e la mâna ei, trebuie să câștige la Mioveni și va termina pe primul loc în play-out. Și nu cred că e o misiune atât de grea să câștige la Mioveni, pentru că Mioveni deja s-a salvat matematic de la retrogradare și sunt în vacanță. Eric, prima înfrângere a Rapidului în Noul Giulești. S-a văzut deja, poate erau pregătiți de sărbătoare, că joacă baraj de Europa. Probabil erau foarte mult relaxați vis-a-vis de atâtea victorii pe care au avut-o. Fiind sigur că acasă pot să bată pe oricine, dar azi a întâlnit o echipă care și ea e ofensivă, care marchează foarte mult la meciuri care joacă în play-out. A fost un test foarte bun pentru Mutu, a fost un meci cam decât spectaculos, pentru că sunt două echipele cu suportere, două echipele care chiar Craiova nu are prea multă șansă de multe chestii, dar au jucat pur și simplu. Și atunci când joace cu o echipă așa, ai tu de pierdut. S-a întins acolo spiritele la meci, ceva ce este frumos așa puțin, nu e chiar elegant, dar e ceva frumos, pentru că așa e fotbal. Rapid jucând acasă în fața suporterului, e normal. Și probabil să mai vedem scene de asta. Cu siguranță. Când va fi cazul. Răzvan, Rapid deocamdată, cu toate performanțele sau, mă rog, rezultatele recente, pare că se adaptează încă, se readaptează la Liga 1. Crezi că va fi o problemă rezultatul ăsta pentru ceea ce urmează la Rapid? Mă refer din punct de vedere al moralului. Adu-ți aminte, ei au început sezonul regulat foarte bine, a fost de ajuns un singur rezultat care n-a fost pe placul suporterilor și ne aducem aminte ce s-a întâmplat după aia. Vezi oarecare similitudine sau crezi că poate urma din nou o perioadă complicată pentru Rapid după rezultatul ăsta? Să înceapă o criză? Nu cred. Nu o criză, am exagerat eu, am folosit cuvântul. Nu, e genul de meci care e un accident, au fost relaxați, se așteptau să rezolve problema asta a câștigării play-out-ului în această seară, dar se pare că nu pot trece de această echipă a Craiovei și se naște o rivalitate neașteptată în Liga 1 între Rapid și FC Craiova. Ei au început din Liga 2, de fapt, să joace tare, nu? Da, și deja sunt cu siguranță următorul meci dintre cele două echipe va fi unul foarte tensionat și felicitări Craiovei pentru că ei la fel au jucat fără niciun obiectiv real în această seară. Au urcat cu loc în clasament. Sau au revenit mai bine. Pentru multe echipe ăsta nu e un obiectiv, dar ei au făcut un joc foarte bun în seara asta. Bun, haideți să mergem să ascultăm și câteva declarații. Bausa, pentru că și el a tot fost implicat în tot felul de incidente, inclusiv la final, să-l ascultăm pe jucătorul Craiovei. Pepe Bauza, jucătorul meciului, n-ai marcat, dar ai contribuit la toate golurile echipei tale. Câteva concluzii după această victorie obținută în Giulești. Buena noche primera, fuiste el jugador del partido. No anotaste, pero participaste a muchísimos momentos desde el partido. Si no puede dar una opinión sobre el partido, cómo pasó todo y cómo fue la muestra. Buenas noches, primero, muchísimas gracias por elegirme el jugador del partido. Fue un partido increíble para nosotros, sabíamos que iba a ser muy muy difícil por la cancha, mucha gente, mucho público, ellos juegan muy muy bien, tienen un gran entrenador y son un muy buen equipo. Por eso es muy valioso este triunfo y estamos muy felices. A spus că știam de la început că va fi o partidă grea din pricina stadionului și a suporterilor care își susțin mereu echipa. Au un joc destul de bun datorită antrenorului. Și acum suntem fericiți că am reușit să câștigăm. Ce a fost la penalti când nu te-a lăsat compañero să execuți? ¿Qué pasó en penal cuando compañero no te dejó para tirar?
Bueno, quería patear, sentía que, bueno, quizás me correspondía, pero el encargado es Andrea y bueno, por eso pateó y bueno, estamos muy felices que pudo hacer el gol. A spus că a simțit că poate să marcheze, iar antrenorul l-a denumit înaintea meciului ca executant de penalti, așa că n-a avut de ales. Ce crezi că a făcut diferența în această seară? Ați fost conduși, apoi ați revenit, ei au egalat, dar până la urmă tot voi ați plecat cu punctele, cu toate cele trei puncte. ¿Cómo te pareció el partido? Porque ellos fueron adelante con un gol, después nosotros, ellos nos empataron y en fin se terminó con nuestra victoria. Bueno, es increíble ganar de esta forma un derbi en el último minuto. La verdad que es muy importante y ellos juegan muy bien además, así que bueno, por eso es muy valioso este triunfo. A spus că am jucat foarte bine și este important să câștigi de o asemenea manieră, mai ales într-un derbi. E doar de bine. Câteva cuvinte despre atmosferă, despre faptul că ați câștigat împotriva echipei antrenate de fostul tău tehnician, de Mutu. Uno, ¿qué opinas sobre la atmósfera? Y ganamos en contra de equipo entrenado de nuestro ex técnico. Bueno, teniendo en cuenta la atmósfera, es como en Argentina, como lo que estoy acostumbrado, por eso me gusta mucho. Y bueno, Adrián Mutu es un gran entrenador, también una gran persona, tuve la suerte de conocerlo y estamos muy felices por haber ganado. Mi și greu să aud, ce zice să aud. A spus că a fost o partidă destul de grea și s-a așteptat la asta fiind un derby. Despre Mutu? Știa că este un antrenor foarte bun, deoarece am lucrat cu el câteva luni. Mulțumesc! Muchas gracias! L-am ascultat pe Bausa. O să încercăm să mai aducem și informații adiționale. Săpunarul, după cum vedeți, eliminat pe tunel. A fost un conflict după flerul de final cu Paramati, jucătorul Craiovei. Domnilor, am tot vorbit de faptul că poate jucătorii tineri, talentați din România nu au loc de stranieri, dar mie mi se pare că, spre deosebire de majoritatea, sau mai bine spus, spre deosebire de acest clișeu, Craiova are câțiva, FC-ul Craiova are câțiva străini foarte buni, inclusiv acest Bausa, care se pare că este chiar un jucător care face diferență. A făcut cel mai bun meci al lui în seara asta. Din ce știu, el a venit la Craiova împrumut de la Cicere, dacă opțiune de cumpărare, cu siguranță vor activa această opțiune de cumpărare. Companiu, care deja ajunge la 11 goluri, o echipă foarte interesantă, această echipă a Craiovei, care arată foarte bine de la revenirea lui Nicolo Napoli. Haideți să mai ascultăm și o declarație, o să încercăm să le dăm cât mai repede, să-l ascultăm și pe Achim, jucătorul Craiovei. S-a mai liniștit atmosfera acum, da? După ce s-a fluierat. Un meci foarte încrâncenat, dar și tensionat, inclusiv după ultimul fluier. Un meci tensionat, mai ales la final, pentru că s-au înscris două goluri, au fost răsturnări de situație și, bineînțeles, și ei își doreau să câștige și s-a ajuns la niște conflicte cu care nu sunt de acord, dar care se întâmplă. Da. Tu ai pățit ceva? Ți-ai luat? Nu, nici nu m-am implicat. Am încercat să îi dau la o parte pe cei care erau implicați și atât tot. Cum ai descrie meciul? O primă parte văzută de pe bancă, iar cea mai mare parte trăită de pe teren. Au început mai bine, apoi noi am încercat să ținem mai mult posesia, să facem o presiune mai sus. Am reușit foarte rapid să răsturnăm scorul, iar apoi ne-am retras din nou, au înscris ei prin acel penalti. La egal ce ai spus? Când ai văzut că a marcat albul din penalti, mai erau puține minute, ce? Sincer, i-am văzut, vreau să câștige. I-am văzut foarte determinați, vreau să vină să facă pressing repede, să vină să mai dea un gol. Și atunci m-am gândit să-i prindem noi pe picior greșit, ca să nu îi aducem peste noi, pentru că erau cu mult elan. Și se pare că am reușit să le rupem ritmul și să înscriem noi până la urmă. Apropo de rupt ritmul, senzația mea e că inclusiv intrarea ta a schimbat ceva în jocul Craiovei. Ce ți-a transmis, ce ți-a spus Nicolo în momentul în care, minutul 34, nu se întâmplă foarte multe schimbări în astfel de momente? Da, m-a introdus în teren ca să calmez puțin jocul, să țin puțin mai cumva mult. Să-l organizez? Să-l organizez mai bine, să țin mingea mai mult în posesie și asta am încercat să fac. Cât de importantă este această victorie pentru voi, dincolo de cele trei puncte acumulate, sigur?
este foarte importantă, pentru că mai trecem un loc în clasament, e important pentru club în primul rând, pentru că vor fi bani în plus de la televiziune și pentru noi ca moral este foarte important, mai ales o victorie pe acest teren este greu de obținut. Tu ai state vechi în Liga 1, de câte ori ai jucat într-o astfel de atmosferă, nu neapărat în Giulești, nu? La echipa la care ai jucat și contra cărora ai jucat. Am jucat, dar se întâmplă destul de rar într-un an să ai o astfel de atmosferă și la ei este meci de meci această atmosferă. Deci este ceva special. Mulțumesc, seară bună! Da, l-am ascultat și pe Achim. Am înțeles că o să vină imediat și Cristi Săpunaru să ne lămurească ce s-a întâmplat acolo. Interesant, a fost eliminat pe tunel, dar e diferență între al doilea galben și roșu. Tu mi-ai spus, Răzvan, pe declarația lui Achim, pentru că dacă a luat roșu direct, nu joacă nici în baraj. Dacă a luat al doilea galben, stă cu Mioveanul, dar poate juca la baraj. Să-l ascultăm pe Cristi Săpunar. Te salut, Cristi. S-au mai calmat spiritele acum, după ultimul fluier. Cine cu cine a avut de împărțit? Păi nu știu. Băiatul de la ei cu numărul, cine știu ce număr avea. O să-i fac un tablou cu tricoul la ei, să-l trimit în ce țară o fi să-și facă, numărul 3. Dar de la ce v-ați luat? Păi a început să vină sărătări pe Giulești, emblema și pe mine. M-am dus și eu la vreun stadion sau mai jucătorii, ați văzut jucătorii reprezentativi să arate emblema pe undeva, să râdă de suporte și jucătorii adversi. Ai câștigat, trei tu tata la vestiare, gai. Cu alte cuvinte v-au provocat, nu? Și voi ați răspuns? M-am găsit și cu ei să-i răspund. Ce anume? Zic că mi-am găsit și cu cui să-i răspund. Bă, pare rău acum că s-a... Nu îmi pare nimic. Îmi pare că am pierdut meci. Păi asta spun, nici de rezultat? De rezultat îmi pare. Suntem proști. Am și dacă ar fi să detaliem, pentru că aș vrea să detaliem cum ați pierdut acest meci. Am avut o ocazie în prima repriză de 1-1, am început prost repriza a doua, luăm un gol cu greșeala noastră, după aia revenim în meci, avem o grămadă de ocazie, putem să scriem, 2-2, minge lungă, venim pe mingea a doua, șut gol. Cred că s-a văzut mai bine la televizor decât am văzut în fazele. Da. Hai. Mergem înainte, trebuie să câștigăm meciul de la Mioven ca să terminăm pe cu 7. Poate că v-ați și aventurat după ce ați egalat din penalti să forțați victoria. Din contră, chiar... Achim, că v-a simțit așa și a profitat de acest moment al vostru. Nu ne-am aventurat, din contră. Fusese o lovitură liberă a lor, dacă mi-aduc bine aminte. Și chiar eram toți în defensivă. Minge lungă, după aia am uitat să mai ne apărăm. Da, o primă înfrângere, iată, după mult timp, dar care vine într-un moment cheie pentru voi, ținând cont de această luptă pe care o dați pentru câștigarea play-out-ului și implicit pentru acel baraj. Cât de mult s-au complicat lucrurile? Nu s-au complicat, suntem tot pe primul loc, suntem obligați să câștigăm la Mioveni și asta vom face. Despre suporteri mai poate fi spus ceva, despre atmosfera creată, despre... De când am venit pe Giulești, stadionul este plin. Eu v-am spus că este stadionul mic, dar nu m-a crezut nimeni. A fost cel mai nereușit meci al vostru din ultima vreme? Din punct de vedere, sigur, ca rezultat e clar, da? Vorbește de la sine, dar ca joc mă refer. Nu cred, la câte ocazii ne-am creat repriza a doua și cât de mult am făcut pressing și cât de repede încercam să recuperăm mingea ca să atacăm din nou, nu cred. Cred că n-am reușit să marcăm necesarul pentru a câștiga meciul. Mulțumesc! Mulțumesc și o seară frumos! Da, din păcate, colegul nostru care a pus întrebările n-a întrebat și dacă a fost roșu direct ce vorbeam noi, dar motivul, Eric, mi se pare puțin ciudat. Eu am crezut că băiatul ăla cu numărul 3 sau cu numărul 5 mi-a spus Săpunaru, mă gândeam că l-a înjurat. Dar de fapt, el am înțeles că de fapt Săpunaru s-ar fi supărat pentru că Paramati s-ar fi dus și ar fi arătat emblema Craiovei fani. Adică... La sfârșitul meci, parcă el e... O dat tricou jos. Așa. Și după aia, uite, acum... e într-adevăr, uite, că e arat acum, la imagine. O fi văzut Săpunar. Da, ok, am înțeles să-ți dai tricou jos. Să asum că ți-e galben, nu că stai de galben. Dar nu către suporteri, către jucători. Către jucători? Da. Atunci mai greu. Că, ok, dacă te duci la peluza Rapidului, înțeleg să te enervezi puțin. Lasă-vă pe oameni, îmi pace că n-au nicio vină. Dar dacă da, probabil că joacă în Giulește și aia au simțit puțin lipsă de respect. Săpunare, știi cum e relația lui cu Rapid, da. E familist, să zicem, în privința suporterilor. Și, nu știu, în fotbal nostru, mi se pare că e
nu ceea ce face, dar e o atitudine pozitivă să, să-ți apere pentru Rapid. Casă. Pentru Rapid. Pentru Rapid și pentru suporterii Rapidului, dar da. Nu știu dacă așa într-un sezon e bine să faci prea multe din asta. Cum ai făcut, de exemplu, pe tine, pe voi v-a enervat cineva vreodată când v-a bătut și... Na. Adică au fost aroganțe de genul ăsta cum a făcut Paramati să... Mai fost aroganți jucători, dar nu așa. La noi acasă cel puțin... La Medias nici nu era atmosfera așa, da, incendiară. Voi aveați rivalități cu Hermașta, dar atât, acolo se mai dădea puțin. Nu neapărat. Bine, întotdeauna e dureros când pierzi în minutul 95, mai ales că au și egat în minutul 92. Adică e clar că îți creează o stare de nervozitate. Și mai ales la echipe cu suport, la echipe care așteaptă rezultate. Și Craiova e și o echipă cu mulți jucători străini, poate dacă era un jucător român n-ar fi procedat așa. Haideți să mai ascultăm o declarație, Albu. Te salut. Câteva concluzii după această înfrângere în fața Craiovei. Da, nu știu. E greu să vorbești, nu? La înfrângere, supărați. Mai ales la o astfel de înfrângere, sperită așa cum a fost. Într-adevăr, suntem supărați toți, pentru că ați văzut și dumneavoastră, am depus mult efort. Eu zic că am controlat jocul. În prima repriză au avut doar acea ocazie și a reușit să ne dea gol. Noi am continuat în repriza a doua, am ieșit nu foarte bine de la vestiare, o mingea noastră. A ieșit acel penalti, după aia Craiova nu cred că a mai contat în atac. Am avut vreo 7-8 ocazii. Dar parcă se instalase și panica la un moment dat în joc. Nu neapărat panica, doar dorința. Aveați ocazii, duceați mingea aproape de 16, dar nu venea... Dorința de a reuși să întoarcem rezultatul, să câștigăm, pentru că asta ne-am dorit. Acasă nu ne vom apăra niciodată sau să vină vreo echipă să ne domine niciodată. Să atacăm. Am lăsat câteva spații, dar a venit această... nu știu, mică necomunicare pe final și, din păcate, ne-a cam... Nu da, găsesc cuvintele, pentru că sunt supărat și... derutat și așa mai departe. Dar am văzut că după ce ai marcat din penalti, făceai semn suporterilor, făceai semn jucătorilor, cumva, transmiteai un mesaj, hai că mai avem timp să forțăm victoria. Da, pentru că știam victoria. Că putem crezi să dăm gol. Crezi că l-a costat momentul ăla? Nu, știam că putem să dăm gol. Ei, practic, au jucat minge lungă și a sărit mingea la... a tras la poartă. Nu cred că a fost vreo ceva lucrat sau să ne prindă pe contraatac, nu. Pur și simplu au jucat o minge lungă. Da, tot. Da, crezi că nu e rezultatul corect? Nu, din punctul meu de vedere nu. Îmi pare rău pentru suporteri, pentru că ați văzut și astăzi. A venit stadionul full, ne-au încurajat de la început până la sfârșit, au cântat, au făcut atmosferă. Și la final v-au chemat acolo, v-au ne-au încurajat, așa, ne-au au vorbit, sunt alături de noi. Nu, n-am făcut nicio ședință, au fost alături de noi, ne-au spus că vor fi în continuare și că suntem cei mai buni pentru ei și asta cred că contează cel mai mult pentru noi, să avem sprijinul lor. Și s-a văzut și în această seară și cred că în toate meciurile până în această seară s-a văzut asta. Îmi pare rău că n-am reușit să-i bucurăm cu această victorie pentru că meritau acest lucru. Pentru că avem cei mai frumoși suporteri și cei mai mulți. Te tem pentru, pentru neîndeplinirea obiectivului? Nu, nu mă tem. Ați ajuns la ultima etapă când se va decide. Nu mă tem, nu este presiune. Că ați vrut să scăpați de momentul ăsta. Da, într-adevăr, să fie ultimul meci, să nu mai fie așa un stres sau o presiune în plus și să mergem să jucăm să jucăm un meci relaxat, să ne axăm pe acel baraj. Dar este un meci de campionat, ultimul meci, este o finală. Trebuie să ne câștigăm, să ne ducem să jucăm exact cum am făcut și în această seară și sunt sigur că vom lua toate punctele și vom termina pe primul loc. Mulțumesc, Stelius. Mersi frumos. Da, l-am ascultat și pe Albu, trebuie să luăm o scurtă pauză de publicitate, mai avem însă și alte declarații și imagini, rămâneți cu noi, revenim imediat. Am revenit la Fotbal Show, între timp a venit la declarații și Adrian Mutu, să-l ascultăm. Bună seara, mister. Prima înfrângere pe banca Rapidului vine în momentul în care poate avea cea mai mare nevoie de victorie ca să câștigați matematic acest play-out și să jucați acel baraj. Care ar fi explicațiile pentru acest rezultat? Explicațiile ar fi multe. Acum, la cald, vin doar câteva. În fine, e o înfrângere greu de digerat, dar probabil avem nevoie și de astfel de dușurești ca să reușim să devenim o echipă puternică. Apărarea n-a fost ce trebuie. Față de alte meciuri, ați deschis golul repede. Adevărul e că am luat niște goluri ușoare, dar asta nu înseamnă nimic. Am avut meciul la mâna noastră, am avut și ocazie și în prima repriză să majorăm scorul la 2-0 și am avut și în repriza a doua să egalăm probabil mult mai devreme. Dar ăsta este fotbalul câteodată, nemilos.
aceea este și frumos și trebuie să învățăm din greșeli și să mergem înainte. Din punct de vedere tactic, credeți că ei au surprins cu ceva sau s-a făcut diferența undeva din pentru că această privință? Au avut reșituri pe poartă și au marcat 3 goluri, nu ne-au surprins din punct de vedere tactic. Știam că e o echipă care nu renunță până la sfârșit, dar am spus, am luat niște goluri ușoare pe niște greșeli, ca să spun așa, care nu se vor mai repeta sau rar le vezi la noi. Dovadă și meciurile trecute. Dar, cum am spus, asta este viața, învățăm din greșeli, uităm meciul ăsta de mâine și încercăm să pregătim foarte bine meciul cum eu avem, pentru că atâta timp cât suntem la mâna noastră, efectiv. Da, lucrurile s-au complicat puțin, da? Da, locul era bine să fie. Adică sunteți chiar la mâna ultimei etape. Exact. Dar tot la mâna noastră, suntem indiferent că chiar dacă îți câștigam astăzi, tot trebuia să jucăm meciul cum eu vin și tot la fel de serios îl tratam, indiferent de care ar fi fost scorul de astăzi. Dar, cum ai spus, cu siguranță preferam tot să închidem meciul acum, să ne asigurăm primul loc. N-a fost să fie, mergem la ultima etapă și câștigăm la gânde. Fără să sugerez că va dezamăgi niciodată, vreau să vă întreb dacă anumiți jucători, cel puțin în compartimentul, sigur și în defensiv, dar mai ales în ofensiv, că ați avut multe ocazii și nu le-ați fructificat, jucători care nu s-au ridicat la înălțimea meciului, poate? Cu siguranță timpul e loc de mai bine, mai ales că atunci când pierzi. Dar astea sunt lucruri interne pe care le voi discuta cu jucători. În plan mental, credeți că echipa a fost cumva dominată de gândul ăsta că trebuie să câștige neapărat ca să câștigi, ca să dar trebuie să joace așa. La fiecare meci noi îl jucăm, nu, că trebuie să câștigăm. Momentul ăsta că era cheie și a pus amprenta, poate a influențat și negativ jocul echipei, la un dat parcă se instalase panica. Nu. V-am spus, am început foarte bine meciul. Primele 30 de minute era doar Rapid în teren. Am avut după aia 10 minute, spre sfârșit 12 minute, în puțină de gringoladă, am greșit și niște pase foarte ușoare. Practic, momentele dificile ne le-am creat singuri, prin atenție, dar, cum am mai spus, asta e. Învățăm, e important să învățăm pentru a putea deveni și mai puternici la anul. Din ce am văzut aici, pe culoarul de la vestiare, s-au acordat și cartonașii roșii, înțeleg că pe săpunarul nu veți conta etapa viitoare. Da. Da, bine, n-a fost problema aici pe culoare, problema a fost pe teren, nervii și-au spus cuvântul. Asta este. Sperăm să nu-l avem doar un meci. Atmosfera, dincolo de episoadele mai puțin plăcute din tribune? O atmosferă extraordinară. Galeria, ca întotdeauna, s-a ridicat la cel mai înalt nivel. Din păcate, noi astăzi nu. Mulțumesc, Sarius. Da, l-am ascultat și pe Adrian Mutu. În continuare, nu știm dacă Săpunarul a luat roșu direct, deși pe tunel nu cred că dai al doilea galben, Răzvan. Mie nu mi-a plăcut neapărat cum a gestionat Marcel Bursan anumite faze, pentru că eu cred că ce s-a întâmplat la final a fost și o consecință a faptului că poate a fost puțin mai, hai să spunem, moale, nu, sau hai să spun neinspirat, pentru că în primul și în primul rând, aici mi se pare că Marcel Bursan este primul care îl oprește pe Săpunarul. La faza asta, Răzvan, e roșu? Greu de zis. Vreau doar părerea voastră, nu trebuie să fiți deținători adevărului. Acolo în dreapta, adică, nu știu dacă... Ia uitați, piciorul e sus, Eric. Piciorul e deasupra, da, de la genunchi. Uite. E roșu. Intensitate, Răzvan. Mi se pare și mie, da. Uite cum se duce. Uite. Mie mi se pare intrare de roșu. Se poate, da. Nu? La fel și la faza cu penaltiul lui Horațiu Moldovan, eu zic că a făcut bine că a dat galben. Bine, aici ce-i drept, după faza asta, Bauza continuă jocul, adică se ridică, nu suferă o accidentare. Dar mie mi se pare că, eu din ce știu, nu sunt expert în arbitraj, dar nici ultimul amator, din ce știu eu, dacă te duci cu piciorul deasupra gleznei așa, cu această eu intensitate... Tu zici că e roșu pentru că era situație iminentă de gol sau că e faultul foarte dur? Și. Adică sunt două elemente. Eu zic că după fault nu era iminentă de gol. Uite, e bine, pe terenul lor. Că da, poate era terenul lor. Da, corect. Ai dreptate și tu, Eric. Acum eu nu vreau... Așa. Eu nu vreau acum... Nu, dar spune tu sincer. Nu e mai degrabă de roșu? Așa mi se pare. Răzvan, nu vreau să spun vis-a-vis de regulă, pentru că e ultimul om. Asta spune și... Dar nu este ultimul om în terenul lui. Corect.
Și asta nu, nu e, uite, aici chiar nu știu dacă ești ultimul om în terenul advers, dacă îți mai acum ai. Nu știu. Nu, se consideră dacă e situație iminentă de gol, nu contează. Păi mergea singur, plus. Deci, păi venea Romario Moise cu viteză. Mă rog. Nu, și scenele de la final, ok, Marcel Bârsan îl înțeleg, are un reflex de un reflex uman. Adică un reflex de om. Hai să lăsăm, gata, nu te duce, da. Lasă, că nu mai rezolv nimic acum. Adică eu am înțeles. Dar nu știu dacă era rolul lui ăsta. Probabil adică... a avut gândire de a proteja să pună. Sunt convins. Deci reflexul lui și intenția lui e lăudabilă, dar nu știu dacă era el ca arbitru în măsură să țină un jucător. Să... Nu știu. Adică... Nu e prima dată. Hai să când trecem. Cristi Săpunaru exagerează. Da. Acum el a crescut în galeria Giuleștiului. Na. Pe tot parcursul acestei partide au tot fost și tot felul de schimburi de mesaje între cele două galerii. S-a disputat la o intensitate neașteptată de mare, Răzvan, și noi ne amuzam că Bausa a spus că bine că am câștigat acest derby. Noi tot vorbeam de derbiuri. Eu din ce știu, derby este Inter Milan, este Juventus Inter, este Real Madrid Barcelona sau Betis Sevilla, FC Sevilla sau Nottingham Forest, Notts County sau Millwall West Ham sau FCU Craiova cu Universitatea Craiova. Universitatea Craiova. Dar de unde Rapid, Rapid Dinamo. Așa se spune și când joacă echipele mari între ele. Așa știu. Adică nu e doar Vasco și Flamengo, dar e și Vasco și Botafogo. Stai puțin, că sunt două derbiuri locale, derbiuri regionale și derbiuri cu la titlu. Și tu Vasco și Corinthians, e tot derby. Am înțeles. Dar derbiul Flamengo-Fluminense e derby? Derby orașului. Păi tocmai asta spun, adică ei au acolo ceva de disputat. Dar da, dacă joacă Rapid Flamengo și Corinthians, tot așa e derby. Asta spun. Dar ăsta ce derby? Nu, e păi un derby al echipelor nou promovate. Al orgoliilor. Deci acum considerat dacă FCU este adevărată Craiova sau nu. E adevărat că arată asta derby. Și cu mesaje, și cu galerie, și cu bătaie la final, exact, tot ce trebuie. Adică nu. Da. Exact. Dar nu știu ce derby e. Dar e bine. Mai avem un derby. E bine de... Dacă așa se montează jucătorii Craiovei, că fiecare meci exact. E un derby, e foarte bine. Da, corect. Trebuie să mai luăm o scurtă pauză. Mai avem și alte declarații. Rămâneți cu noi. Revenim imediat. Am revenit la Football Show. Mergem însă din nou în Giulești pentru a-l asculta și pe Nicolo Napoli. Bună seara, mister. Felicitări. Iată, o nouă victorie cu 3-2 împotriva Rapidului. Cum a fost posibilă? Da. Cum a fost? Ai zis, prima din meci ai orbit că era un meci unde toate două echipe se jucau pe castigare meci. Nu mai ce-am castigat noi. Fericit de băieți și am făcut un meci foarte bun. Am făcut prima ripresa bună, am tenut bine. Ripresa a doua am avut un puțin... Am jucat mult în fase defensivă, lor n-au avut ocazie, dar nu hanno sfruttato. Ați schimbat destul de repede, credeți că acolo a fost cheia organizării echipei? Da. Ați simțit că nu e la mijloc ce trebuie, nu? Că nu mergea bine la mijloc, că a schimbat-o, a mers bine fino alla finale, unde dopo un match di lotta, se fosse un match di lotta, am castigat. E bine pentru noi. Am adunat alte 3 puncte. Da, la 2-2 când ați văzut că ei au restabilit egalitatea din penalti și mai sunt puține minute de joc, ce așteptări mai aveți? Așteptări, am jucat mereu, anche 2-2, potevo stare bine cu egale, dar echipa a încercat de castigare meci, am făcut un gol super, fericit de băiețe, am meritat o castigare meci. E Bauza jucătorul în jurul căruia... Își desfășoară această echipă... Am jucat toți bine. Am jucat toți bine și compagnia a lucrat. Am lucrat toți. Infatti, acum sunt în vestiarul cu obosele. Da. Încărcam o baterie pentru meci cu Sepsi. Presupun că vă pare rău că se termină campionatul, că în ritmul ăsta FCU Craiova ar fi tras și ea cel puțin la câștigarea play-out-ului. Mai bine, că facem ultimul meci. Plecăm în vacanță, că echipa... are nevoie de vacanță. Apropo de vacanță, înțeleg că au demarat discuțiile dintre dumneavoastră și patron în privința prelungirii contractului. Aștept un puțin, apenas mă întorc, săptămâna asta, vedem. Aspect că mi vorbesc, vedem ce mi întreba, ce vrea, ce nu vrea. În timpul meciului ați fost preocupat să dați indicații jucătorilor, iar după meci să-i despărțiți aici la vestiare. Înțeleg că Paramati și Săpunaru au văzut cartonașul roșu aici la vestiare. Da, ce s-a întâmplat? Că erați implicat aici, cum știți, că erați lângă mine. Arbitru, tu fai venire aici numărul 3, că era Paramat. Paramat a presat acolo, roșu tutte due.
Atmosfera dincolo de aceste episoade neplăcute e comparabilă cu un derby din Italia? No, derby în Italia nu suntem, asta e interul veste. Suntem pe singur aici în România. Glumesc. Da. Mulțumesc, mister. În sfârșit, ni se confirmă până la urmă informația pe care am avut-o de la începutul acestei emisiuni. Atât Săpunaru cât și Paramati au fost eliminați, nici nu avea cum să fie. Și nu cred că au primit al doilea galben pe vestiar, pentru că n-aveau cum. Deci, Răzvan nu cred că va juca Săpunaru în baraj. N-au reușit să se calmeze. Bine, barajul va fi din două meciuri, dacă vor câștiga primul. Corect, la retur. La retur. Sau depinde pentru că dacă ești... Dacă pierzi primul meci, clar, nu mai e. Nu, dar depinde că acum Comisia de Disciplină poate să-ți dea mai multe etape, dar depinde ce a scris observatorul. Și acolo. Judecarea. Na. L-am văzut pe arbitru destul de înțelegător, adică putea să le dea roșu imediat după ce s-a terminat meciul, da. A încercat să calmeze spiritele, probabil că nici la vestiar nu s-au calmat și n-a mai avut ce face, dar nu cred că va scrie cine știe ce în raport. Bun, deci frumos derby, nu? Apropo, că noi tot vorbeam, până la urmă noi ne-am amuzat că jucătorii celor de la FCU au fost, nu păcăliți, hai că nu e, au fost așa puțin, au discurs un pic exagerat că e derby. Dar l-am văzut pe Băuză, l-am văzut pe companii care vin și din niște țări unde chiar sunt derbiuri de toate felurile și le-a cam ieșit celor de la Craiova cu asta. Probabil că s-a pus toată istoria Craiovei vechi și așa mai departe, uite ce s-a întâmplat de-a lungul timpului. Nu e greu să-i spun unui italian ce înseamnă un derby, nu, Răzvan? Nu e nicio problemă. Dacă Băuză va continua să aibă astfel de evoluții în toate meciurile crezând că sunt derbiuri, cu atât mai bine. Haideți că vreau să urmărim împreună și un fragment din conferința de presă a lui Adrian Mutu, poate și mai multe detalii despre ce s-a întâmplat la final. Iau acum un turneu care se numește Fiesta Remastră. Dragul care nu a spus cu baica dumneavoastră să mai fie. Orice întrebări s-ar pune, nu se numește. Nu cred că au fost la ora asta. Dacă intrați în barajul pentru... Este un lucru care la fotbal se schimbă mult, ca să spun așa, de la un meci la altul. Cum a spus, greu de digerat pentru mine, mă gândesc ce a făcut țigară, vorbiu la meciul City Real Madrid și ce sentimente aș fi trăit eu dacă eram în locul lui sau într-o situație de genul. Nu se compară ceea ce facem noi, pentru că, cum spuneam, încă rămâne la mâna noastră, el a fost eliminat, practic. Sunt dușuri reci pe care atât un antrenor, mai ales o echipă care vrea să aibă un viitor important și vrea să-ți construiască o mentalitate de învingător, trebuie să treacă neapărat, pentru că dacă nu știi cum e să pierzi și cât de dureros e și cât de greu de digerat e, nu știi să te bucuri atunci când câștigi. Și nu o să ai niciodată motivația de a câștiga și sentimentul ăla de satisfacție atunci când câștigi. Deci, ăsta e sportul și de-aia e și frumos. Acasă ajutați să ne înălbim, mai ales că aveți mai nevoie de suportul final și la... Da, așteptăm lângă noi și astăzi, chiar dacă au fost și provocați și s-au întâmplat și alte lucruri, ne-au răspuns exemplar, au fost alături de noi, ne-au încurajat și ne-au și aplaudat la sfârșit. Păcat că, cum spuneam, ne-am fi dorit și din toată inima să ne ridicăm și noi la nivelul lor. Dar n-am reușit în seara asta, sperăm că la următor. Am avut și ghinion, dar în fine, nu mai dăm nici pe ghinion, nici pe nimic. Cerc să învăț băieții să analizeze, să-și facă autocritică și să reușească cât mai repede să elimine anumite greșeli, pentru că, știi cum e, meciul ăsta au fost unele, după aia vor apărea altele și tot timpul e de lucrat în fotbal și asta vom face până ne vom lăsa. După aia avem timp să ne relaxăm. Corect? Să vină la grup sau chiar să se suspende stagionul pentru că s-au aruncat cu sticle, cu apă, jucătorii au fost uitați și la care eu spuneau. Bă, nu știu, n-am văzut așa ceva. Acum o apă nu face rău la nimeni. Dar nu sticla, apa. Sticla nu e frumos, arunci și nu, eu n-am văzut așa ceva. În fine. Toți am avut nervi întâi și la maxim, la final și bine că nu s-a întâmplat nimic care să lase un semn urât pentru noi ca și club și mai departe. Eu cred că atunci când pui multă inimă și pasiune, se întâmplă și astfel de lucruri, dar bine că au fost controlate și n-au degenerat. Da, l-am ascultat pe Adrian Mutu și din conferința de presă suntem
pe final de emisiune și aș vrea să trecem puțin în revistă și ce se întâmplă în Liga Secundă. Petrolul astăzi a reușit să obțină promovarea directă. Mâine avem un derby, domnilor, de promovare directă între Ucluj și Hermannstadt. Bine, aici termenul de derby nu e chiar exagerat, pentru că ei și-au mai disputat odată locul de rămânere, respectiv promovare, în 2019. Și e bine, pentru că se va juca din nou cu casa închisă. O altă echipă cu suporteri deja a promovat. O alta joacă acum cu Hermannstadt, dar aici poate că, din punct de vedere sportiv, contează mai mult, pentru că Hermannstadt a fost de asemenea o echipă foarte bună în acest sezon de Liga 2. Cum vedeți acest meci? Și apropo, că era să uit, cea mai importantă informație, tot din Liga Secundă, se pare că Steaua, dacă informația este corectă, până la urmă va juca barajul Eric. Adică s-a tot discutat că n-are drept, dar iată că se pare că va juca. Sau, cel puțin, așa se vehicule. Cred că dacă depinde de ei, nu o să aibă șansă. Părerea mea. Adică tu spui că trebuie să vină mai de sus, trebuie să se schimbe legislația. Altfel, la ce acum nu se... Nu. Moment de față. Au două meciuri și eu nu cred că o să ajungă la baraj oricum. Nu că nu au șansă sau... Eu cred cel puțin că o să rămână între Chiasna și Slobozia. Dar dăm și o explicație de ce crezi așa. Steaua e pe 6. Nu? Nu, e pe 4. E pe loc de baraj. Deci că acum și Chiasna și Slobozia sunt pe 5 și 6. Da, foarte ciudat această decizie, dar... Ar fi o regulă schimbată din mers, cred că, Răzvan... Cred că ar fi regula schimbată cel mai târziu într-un sezon. Eu nu mă duc aminte așa, dintr-o dată să se schimbe... A fost atunci cu pandemia, când s-au înjumătățit punctele, s-a făcut acel mini-play-off. Era să piardă UTA promovarea, apropo. Da, au mai fost campionate decise pe final la TAS. A mai fost Timișoara, care li s-au dat cele 6 puncte luate. Dar cum ți se pare toată situația asta? Adică nici măcar nu știm. Că dacă de știrea era Steaua va juca barajul, măcar comentam că Steaua va juca barajul. Dar știrea asta n-apare de nicăieri. Din moment ce îi dai dreptul să participe în Liga a doua, atunci e clar că trebuie să-i dai și dreptul să promoveze. Dacă ai primit-o în Cupa României, cum n-ar fi avut dreptul să câștige Cupa României? Pentru că sunt echipele secunde ale Barcelonei sau acum mai nou ale lui Real Sociedad cu Xabi Alonso în Spania, ei pot să și câștige Liga a doua, dar nu vor juca. Dacă ei se califică la acel play-off, că și în Liga a doua din Spania se joacă play-off, mă rog, semifinale și finale. Da. Nu e, joacă tot următoare. Și cam bate pe toți Real Sociedad B. Da, bine, și o echipă foarte tânără. Dar... Au bătut la Valladolid acum. Nu. Dar însă, cred că mulți vor să-i vadă Steaua Dinamo în baraj. Probabil. Va fi cu Chindia, probabil. Asta dacă nu cumva bate gaz metal pe Chindia în ultimul meci. Mai fac încă o e diferență de un punct, nu? Între Chindia și Dinamo Park. Nu cred că se va împiedica. Și Dinamo joacă cu UTA, dacă Chindia de gaz metan. Nici eu nu cred. Bun, haideți că am început cu întrebarea cum vi se pare meciul dintre Ucluj și Hermannstadt și am ajuns la dreptul Stelei de a juca sau nu în baraj. Până un alt, haideți să vedem o declarație a lui Eric Lincar. Am făcut un desfășurător extraordinar în astea, minutele astea, dar haideți să-l ascultăm pe Eric Lincar. Va fi nu cred că va fi un joc foarte spectaculos. Până la urmă, cred că fiecare echipă o interesează mai mult rezultatul, cum și pe noi. Mâine chiar îmi doresc să câștigăm și nu îmi doresc să fac spectacol, cum poate, în general, lumea asta își dorește. Noi avem un obiectiv de îndeplinit, suntem aproape să reușim acest lucru, dar vom putea doar dacă vom fi foarte concentrați, foarte serioși, dispuși la efort, atunci cred eu că avem șanse foarte mari să câștigăm jocul de mâine. Vă dați seama că am trecut și noi prin multe momente complicate. Nu este un meci special, din punctul meu de vedere. Este un meci de campionat. Este adevărat că joacă echipa de pe locul 2 și 3. Nici nu știu cum să o diferențiem pe una de alta. Da? Va fi un... să zicem așa, un derby pentru Liga a doua în acest moment, iar echipa care va fi, din punctul meu de vedere, mai puternică mental, ați văzut, e foarte important acest lucru mental
și l-am văzut chiar la nivelul Ligii Campionilor, unde rare ori te mai aștept să se întoarcă anumite rezultate așa în 2-3 minute. Deci factorul mental va fi, cred eu, decisiv. Deci nu mă interesează ce a fost înainte. Pe mine mă interesează doar ce vom face mâine și cum vom reuși să câștigăm acest joc. Că tot timpul aici toată lumea a fost atât de pesimistă, negativă, în toate modurile posibile. Nu mă interesează. Eu vorbesc doar strict de perioada în care eu am activat la acest club, de realizările care le-am avut cu acești minunați jucători și încercăm împreună să ducem acest club la nivelul Ligii I. Atenție! Pentru asta am fost angajat. Da? De la început am venit și am spus acest lucru. Că voi face tot ce este uman din partea mea și cum voi reuși să îmi motivez jucătorii să promovăm la Liga I. Îmi bat gura de un an de zile. Multă lume râdea, multă lume se uita în altă parte. Da? A venit poate momentul în care să se îndeplinească și să-mi îndeplinesc de fapt și acest obiectiv. Știți, în fotbal sunt și alte alternative, dar momentan pe mine, mâine, m-ar interesa doar victoria. Mâine, la ora 19:30, în direct pe Prima Sport 1, așadar, va fi această partidă. Cum să spun, animația va începe în oraș încă de la ora 15, frumos, că de-aia ai făcut fotbalul. Fotbalul e pentru oameni, nu doar pentru patroni sau primari sau așa mai departe. Bun, haideți să vedem și ce s-a întâmplat în meciul din această seară din seria Fiorentina-Roma. Un rezultat cam atât pentru astăzi, domnilor. Eric, aș fi vrut să te întreb și pe tine totuși de acest meci Cluj-Hermannstadt. N-ai spus la începutul emisiunii cine ți-ai dorit tu, dar cum vezi? Eu mâine la meciul, cred că va fi un meci destul de greu, tensionat, pentru că celor de la Cluj pornește ca favorită, joacă acasă cu toți suporterii și au șansa mare să fie definitiv mâine reîntoarcerea în divizia în primul plan. Probabil mi se pare mie că Hermannstadt a fost una dintre cele mai ofensive echipe din divizia B care am văzut, marchează cam des și de aia va fi un meci mare. Pentru fotbalul românesc, mi-aș dori să-i văd Cluj înapoi. Da, Răzvan, tu observai foarte bine că dacă promovează și Cluj, vom avea, nu, 12 echipe din 16 cu stadioane noi, nu? Noi sau relativ noi? Și stadioane noi și cluburi cu tradiție. Se anunță un sezon 2022-2023 foarte interesant de Liga I. Și poate și cu mai mulți spectatori în tribune și nu numai la derbiuri, ca să încheiem așa. Domnilor, vă mulțumesc pentru prezența la emisiunea noastră, vă mulțumesc și dumneavoastră. Nu uitați mâine seara de la 19:30, meciul anului și în Liga II Cluj-Hermannstadt. Vă mulțumesc pentru atenție, o noapte cât mai frumoasă!